Salut, sunt Andy de la Play by București și astăzi voi arăta cum se schimbă plăcuțele de frână. Pentru acest lucru avem nevoie de un imbus, un patent și o presă de pistoane. Cu imbusul vom desface cele două șuruburi ale etrierului. Vom îndrepta siguranța ca să putem să o extragem. După care plăcuțele vor ieși. Cu ajutorul presei sau a unei șurubenițe mai late, dacă nu avem această presă, împingem cele două pistoane la loc. Plăcuțele noi le vom poziționa corespunzător în locașul lor. Punem siguranța și cu ajutorul patentului o strâmbăm ca să nu cadă. Potrivim etrierul la loc, pe cadru, și punem cele două șuruburi. Înainte de a le strânge, trebuie să ne asigurăm că etrierul este centrat pe mijlocul discului. Facem acest lucru mișcând stânga-dreapta de etrier până în poziția perfectă. Strângem și asta este tot. Sper că v-am fost de ajutor. Până data viitoare, spor la pedalat!